Nikola Tesla nu a fost cel mai mare geniu al umanității. Asta e părerea mea proprie și personală, după câte am citit. Mă găsesc aici într-un alt cadru, vor mai urma astfel de videouri făcute într-un cadru diferit. Astăzi despre Nikola Tesla, pentru că mulți m-ați rugat să-mi spun părerea despre Tesla. Ce cred eu? Ori, ăsta este videoul de astăzi, în care eu încerc să vă demonstrez că poate Nikola Tesla a fost un geniu, dar nu cred că a fost cel mai mare geniu al umanității. Pe partea tehnică vreau să zic. Deci eu consider că oameni ca Einstein, Newton și chiar Edison l-au depășit pe Tesla. Deci, rămâneți cu mine până la sfârșitul videoului pentru a afla de ce. Pentru început, să vorbim despre o diferență fundamentală între descoperire, invenție și inovație. Pentru că așa putem să ne uităm care au fost cele mai mari genii din istorie. Ce înseamnă să descoperi ceva? Înseamnă să descoperi niște legi ale naturii, care erau ascunse, pe care tu nu le știai. Newton a fost un descoperitor, pentru că a descoperit legile mecanice. Einstein a fost un descoperitor, pentru că a descoperit legile relativității. Era o natură, nimeni nu știa de ele. A venit Einstein și le-a scos la suprafață, le-a arătat forma matematică. Iar astăzi vorbim în special de legile electromagnetismului. Iar cel mai mare contributor în legile electromagnetismului a fost Maxwell, pentru că el a scris pentru prima dată forma tuturor celor legilor electromagnetismului și vorbim în special de cele 4 legi ale lui Maxwell. Deci Maxwell este un descoperitor, bine au fost și alții înaintea lui, dar el care a scris ecuațiile în final, el este un descoperitor în sensul că legile naturii existau în natură, lumea nu știa cum erau ele, iar apoi el împreună cu alții, zice, înaintea lui, le-a descoperit forma și le-a scris pe o foaie de hârtie sub forma ecuațiilor matematice, pentru că toate legile naturii, când vorbim de știință, trebuie să aibă o formă care este scrisă sub forma unor ecuații ale matematicii. Un inventator, pe de altă parte, este cel care preia ecuațiile deja descoperite de un descoperitor și face ceva practic cu ele. Da? Putem să ne imaginăm că un inventator ia legile electromagnetismului și le folosește pentru a construi un motor electric. Că motorul electric este util, da? Sau ia aceleași legi ale electromagnetismului și construiește un bec. Da? El este un inventator, el inventează pe baza legilor descoperite. Deci în sensul ăsta avem pe Edison, care este un inventator, pentru că el a descoperit, dintre primii care a făcut un bec să funcționeze în mod practic, da? Folosindu-se de legile lui Maxwell. Și avem și inventatorii motoarelor electrice, care și au folosit legile lui Maxwell pentru ca să construiască motoare. Iar aici este cazul lui Nikola Tesla, care este un inventator ca și Edison, pentru că așa cum vom vedea, Nikola Tesla este primul care a construit un motor trifazic, da? Cu 3 faze, care era foarte eficient. Deci a folosit legile electromagnetismului pentru a construi un motor. Iar a treia treaptă, și a zice eu, cea mai de jos, cu voia dumneavoastră, da? Sunt inovatori, care iau invenții deja folosite și le refolosesc pentru altceva. Da? Să ne imaginăm că cineva a făcut deja un motor electric, atunci poți să folosești acel motor electric într-o mașină. Sau poți să-l folosești într-o periuță de dinți mecanic. Sau poți să-l folosești într-un ventilator. Deci inovatorii, cei care fac inovații, sunt cei care preiau invențiile inventatorilor și le folosesc la chestiuni puțin diferite. Ei combină invențiile pentru a face ceva nou. Ei sunt inovatori. Și cu voia dumneavoastră și eu sunt unul dintre ei. Pentru că ce am făcut eu atunci când am construit pentru prima dată acel senzor cu lumină verde în ceas, în așa fel încât să măsoare pulsul într-un ceas, în toate ceasurile inteligente, eu am făcut o inovație. Pentru că eu am luat ceva ce inventase altcineva, da? Vorbim în cazul de față de LED-urile cu lumină verde, am luat și alte lucruri inventate de alții, vorbim în cazul de față de senzorul de inerțial pe care l-am integrat în ceas pentru ca să măsoare mai bine și tot felul de alte invenții le-am pus împreună, da? Și am creat o inovație, adică pentru prima dată am construit un ceas capabil să măsoare doar cu un singur senzor optic, cel cu luminiță verde, să măsoare pulsul. Deci a treia scală este scala inovatorului. Tesla și Edison în epoca. Astăzi vorbim despre Nikola Tesla, care a fost un inventator, deci la mijloc între un descoperitor și un inovator.
a mai existat și un alt inventator pe care îl vor menționa, care este Edison. Și bineînțeles că ne putem pune problema care dintre cei doi a fost mai mare. Acum însă e important de spus la început că amândoi, atât Nikola Tesla cât și Edison, s-au născut într-o vreme în care invențiile în electricitate explodau. Pentru că legile lui Maxwell fuseseră definitivate undeva pe la 1800 și ceva, deci practic în secolul XIX. Pe la sfârșitul secolului XIX, Maxwell a definitivat legile electromagnetismului și atunci acești inovatori, care știau de data asta ecuațiile, da, puteau să facă invenții cu ele. Și atunci avem explozia civilizației noastre umane, care este o civilizație bazată pe electromagnetism. Da? Asta e o altă discuție. Noi știm foarte multe legi între timp. Și cele adânci ale cromodinamicii cuantice și cele ale electrodinamicii cuantice. Dar civilizația noastră, chiar și astăzi, atenție, folosește în cea mai mare parte legile electromagnetismului. Da? Deci, practic, atât Edison cât și Nikola Tesla au apărut la puțin timp, la câteva zeci de ani, după ce Maxwell desăvârșise ecuațiile electromagnetismului și ei știind acele ecuații, au putut să facă invenții. Edison, de exemplu, s-a folosit de legile electromagnetismului pentru a construi un fonograf, pentru a construi un sistem electric de iluminat, pentru a face primul bec practic și așa mai departe. Tesla, pe de altă parte, când a ajuns în America, el a fost un susținător și s-a nimerit într-o revoluție a curentului alternativ. Pentru că, am uitat să spun, Edison lucra cu curent continuu și el crea sisteme de distribuție a energiei electrice în curent continuu. Doar că acest curent continuu are o problemă. Când vrei ca să-l trimiți la distanțe mari, ca să dai lumină și curent electric la oameni, ai pierderi de-a lungul rețelei. Da? Și care este pierderea de-a lungul de rețele? Este dată de formula lui Ohm, care ne spune așa că pierderea de energie este rezistența înmulțită cu curentul la pătrat. Deci asta este puterea care se pierde prin efecte termice, datorită încălzirii firului. Deci curentul trece, se încălzește. Și vedeți în această formulă că ceea ce se pierde, da? Deci puterea electrică ce se pierde este proporțională cu pătratul curentului. Deci cu cât curentul electric este mai mare, cu atât pierderile electrice sunt mai mari. Și vă dați seama ce se întâmplă, că Edison, în sistemele lui de distribuție a energiei electrice, vroia să trimită printr-un singur fir, bineînțeles, curent electric la tot cartierul. Da? Și atunci, prin firul respectiv, un conductor electric circula foarte mult curent, curentul la pătrat înseamnă pierderi electrice multe și nu este un sistem foarte eficient. Nu este un sistem foarte eficient. Ei, și aici intervine nu numai Tesla, dar inginerii dinaintea lui, care construiseră deja ideea asta unui sistem de curent electric alternativ. Sau ce înseamnă un curent electric alternativ? Înseamnă că pe perioade foarte scurte, curentul electric sau direcția curentului electric se schimbă, da? Când la stânga, când la dreapta, când la stânga, când la dreapta. Cu o frecvență de aproximativ 50 de Hz în rețelele noastre din Europa. Curentul ăsta alternativ are un mare avantaj. Faptul că el se poate amplifica cu ajutorul transformatorului. De asta, dacă mergeți pe la țară, vedeți din când în când transformatoare care coboară tensiunea sau urcă tensiunea. Da? Pentru că de data aceasta, în sistemul de transmisie a curentului alternativ, da? Atunci când vrem să trimitem curent la un cartier, îl trimitem pe linii electrice de înaltă tensiune. Ori, dacă îl trimitem pe linii electrice de înaltă tensiune, curentul va fi mai mic, la aceeași putere pe care o transmitem, da? Pentru că puterea este în esență produsul dintre tensiune și curent. Și dacă linia de tensiune este de înaltă tensiune, atunci curentul care trece este mai mic. Și ce înseamnă asta? Aduceți-vă aminte de formula precedentă. Păi asta înseamnă că pierderile electrice sunt mai mici. Încă pierderile electrice sunt proporționale cu RI la pătrat încălțit la 2. Deci dacă de data asta pe liniile de tensiune de înaltă tensiune curentul va fi mai mic, asta înseamnă că și pierderile electrice vor fi mai mici. Da? Deci ăsta este marele avantaj al curentului alternativ. Faptul că putem să-l amplificăm prin intermediul transformatoarelor, îl ducem într-un curent de tensiune foarte ridicată și atunci intensitatea curentului electric prin conductori este mai mică. Și atunci pierderile electrice vor fi mai mici.
Când Nikola Tesla a ajuns în America, el a ajuns exact în momentul când câștigau teren susținătorii curentului alternativ. Și era acolo o luptă foarte puternică între susținătorii curentului alternativ, aceștia noi, și susținătorii curentului continuu, care erau de partea lui Edison, hai să le spunem mai aveți, băieții vechi între ghilimele. Până la urmă, susținătorii curentului alternativ au câștigat, pentru că, într-adevăr, rețelele de distribuție de astăzi folosesc curent alternativ. Ei, și aici apare prima invenție serioasă și, de fapt, cea mai mare invenție pe care a făcut-o Nikola Tesla, și anume motorul cu curent alternativ polifazic, îi zicea la vremea respectivă, astăzi, în esență, pentru toți este de obicei trifazic. Ce înseamnă lucrul ăsta? Păi înseamnă așa că dacă avem o distribuție de energie electrică, da, în loc să avem doar două fire prin care trecem curentul electric, da, avem trei fire. Astăzi este sistemul de distribuție a energiei electrice trifazic, pentru că sunt trei fire. Și tensiunea electrică între cele trei este construită în așa fel încât să existe un defazaj între ele. Și ce a făcut Nikola Tesla? Păi s-a folosit de faptul ăsta ca să construiască motoare electrice foarte eficiente. Pentru că la vremea respectivă, de la Edison, motoarele electrice foloseau curent continuu și folosind curent continuu, ele foloseau tot felul de peri. Și perile respective produceau scântei, se stricau și așa mai departe. Deci, bine, hai să zic pe scurt, dacă un motor în esență este construit dintr-un stator și în centru are un rotor. Deci statorul este partea prin care intră curentul electric și rotorul este partea din centru care se învârte. Ori în motoarele de curent continuu pe care le construia Edison, acel rotor, da, care trebuia să primească curent electric, pentru că forța electrică este dată de câmpul magnetic generat de stator și de curentul electric care trece prin rotor, deci acel rotor trebuie să primească curent electric. Și în motoarele de curent continuu, acel curent electric el a preluat prin intermediul unor perii, pentru că sensul curentului electric trebuia să se schimbe. Și atunci se foloseau niște contactoare, niște perii și acolo la contactul respectiv avea întotdeauna probleme, da? Nikola Tesla, în esență, preia ideea aceasta a motorului electric dintr-un stator și dintr-un rotor, dar o construiește pentru sistemul lui trifazic, da? Și cum este construit sistemul lui trifazic? Păi, în esență, în stator avem trei bobine prin care trec cele trei faze ale curentului electric. Și pentru că aceste tensiuni sunt defazate, acești curent electric creează niște câmpuri magnetice care sunt în mod normal pulsatorii, dar sunt și rotatorii. Adică, tocmai că există o diferență de fază între cele trei, câmpul magnetic ce se creează e nu numai pulsatoriu, dar și rotatoriu. Și asta e foarte important, pentru că în felul ăsta el poate să construiască, Tesla vorbesc, da, un stator care este foarte simplu. În cazul motorului de curent alternativ polifazic, în cazul nostru trifazic, da, rotorul, cel din centru, da, nu mai primește curent electric de afară, cum era în cazul motoarelor de curent continuu, cele ale lui Edison. Deci nu mai primește curent continuu din afară, ci el este construit din niște bare, să zic așa, doar niște bare electrice. Iar curentul electric care trece pe acolo, prin rotor, este în esență curent electric indus de către câmpul magnetic, pulsatoriu și rotator al Saturnului. Da? Rezultatul este că acest motor funcționează, pentru că acest câmp magnetic, pulsatoriu și rotatoriu generează curenți în stator, curenții ăștia induși, bineînțeles că au curent electric în ei și atunci câmpul magnetic al statorului acționează asupra curenților induși și pune în mișcare rotorul. Și deci avem un motor electric care, construit de Tesla, că despre el vorbim, care are foarte multe avantaje. În primul rând, rotorul nu mai are contactori, deci nu mai avem acolo perii și tot felul de contacte electrice și deci pur și simplu rotorul ăla rezistă foarte mult, nu trebuie să faci nimica. Statorul are contacte electrice fixe și atunci devine un motor electric foarte fezabil. Pe de altă parte, s-a dovedit că este un motor electric cu o viteză de rotație care este dată de frecvența curentului electric, care este foarte stabilă, și pe de altă parte este un motor electric care este foarte fezabil, rezistă foarte mult în timp. Deci asta este marea invenție a lui Nikola Tesla, da? Motorul electric
polifazic, în cazul nostru trifazic, care este într-adevăr un motor electric foarte, foarte fezabil și rezistă foarte mult. Și aici o să adaug foarte puțin despre motoarele electrice de curent alternativ pe care le avem noi în produsele de acasă, într-un Sun, de exemplu, care, atenție, nu este trifazic, ci este monofazic. Și asta e foarte interesant pentru că ele sunt de curent alternativ și ele, motoarele de astăzi, au tot așa un rotor, da? Care nu are contacte electrice, pentru că acolo curentul este indus de către sistemul monofazic de curent alternativ al statorului. Doar că, atenție, în mod normal, un astfel de sistem, deci cu un stator în care se găsește doar o singură fază, creează un câmp magnetic pulsatoriu, dar nu creează un câmp magnetic rotitor. Deci, în cazul respectiv, nu te aștepți ca rotorul să pornească. Ei, ca să pornească rotorul, de fapt, în aceste motoare monofazice de curent alternativ se mai face o șmecherie. Adică se mai creează o bobină în plus, da? Iar pe acolo se trece un curent care este defazat cu ajutorul unui condensator, în așa fel încât să se creeze, să zic așa, un fel de câmp magnetic pseudorotitor, care să pornească, să genereze acel cuplu de rotație al rotorului de la început. Și odată pornit, acest motor monofazic se învârte, iar frecvența de rotație a rotorului este tot așa aproximativ dată de frecvența de rotație a curentului alternativ. Aproximativ, pentru că există acolo un mic defazaj. Avantajul, bineînțeles, este că de data asta poți să alimentezi motorul de la o rețea monofazică, adică practic cea de acasă pe care o avem noi. Însă, diferența dintre motorul polifazic, trifazic al lui Nikola Tesla și motorul acesta nou, să-i spunem, că a apărut mai târziu, da, monofazic de curent electric, rămâne. În sensul că, după câte am citit eu, motoarele trifazice sunt întotdeauna mai fezabile, rezistă mai mult, mai puternice. Din cauza asta, motoarele trifazice se folosesc atunci când ai nevoie de putere mare. Deci toate motoarele industriale care se folosesc în fabrici, când ai nevoie de putere foarte mare, sunt de obicei trifazice. Iar motoarele monofazice, care au o singură fază, sunt cele pe care le folosim noi acasă. Și acum să ne întoarcem la Nikola Tesla, pentru că pe lângă motorul polifazic, trifazic, el a avut și alte invenții, însă nu toate au fost așa de mare succes. Și mi-am notat aici câteva. Mi-am notat, de exemplu, radiocomandă. Faptul că el a fost unul dintre primii care a încercat să comande de la distanță un obiect prin intermediul undelor radio. Asta nu înseamnă că el poate să fie definit ca inventatorul radiocomenzii, dar a fost unul care a încercat la început și l-a încercat cu succes. Bănuiesc că au fost și alții care au încercat. El a avut foarte multe brevete de invenție, deci Nikola Tesla a avut în total vreo 100 și ceva de brevete de invenție în Statele Unite. Pe plan mondial au fost vreo 300 de brevete de invenție. Apropo, Edison a avut mai multe. Edison a avut peste 1000 de brevete de invenție în Statele Unite. Tesla a avut doar 100. Asta și pentru că, am uitat să zic, există o diferență între Nikola Tesla și Edison. Nikola Tesla a fost, cum să zic eu, tipul ăsta de inventator care are o viziune, care își imaginează lucrurile și încearcă și poate funcționează. Edison a avut această atitudine a inventatorului capitalist, a inventatorului care știe să meargă într-o direcție unde sunt mulți bani, care este în stare să construiască, cum să zic, o clădiri întregi, companii întregi, care să meargă către ideea gândită de el. Deci Edison a fost un om care a fost un organizator foarte bun și care, pe lângă faptul că a fost un inventator de geniu, a fost un inventator care a reușit să adune oameni, să construiască companii, să meargă mult mai mult către ideea asta de inventator capitalist. Așa. Deci, cum spuneam, Nikola Tesla a fost mai mult, ideea asta de inventator mai mult așa singular, singuratic, ca să spun așa, da? Care are o viziune, care încearcă să facă ceva, care caută ajutor la oameni, dar nu neapărat genul care face, el singur pune pe picioare lucruri mari de tot, companii și așa mai departe. Asta pentru că, se potrivește și cu mitul lui Nikola Tesla, care este un om ignorat de ceilalți. Dar acum să mă întorc și la alte invenții a lui Tesla și mi-am notat aici, de exemplu, iluminarea cu curenți de înaltă frecvență. El a avut mai multe brevete de invenție pentru lămpi de înaltă frecvență.
Și după câte am citit eu, foarte puține brevete de invenție au fost folosite în practică. Deci, practic, invențiile lui nu au fost folosite în practică când vine vorba de iluminarea de înaltă frecvență. O altă invenție de care se vorbește foarte mult când vine vorba de Nikola Tesla este transmisia energiei la distanțe foarte mari. Deci o să vorbesc mai mult, pentru că sunt unii care consideră că el a descoperit energia gratis, că el putea să transmită și să obțină energie să o dea gratis. Nu, bineînțeles că n-a făcut așa ceva, pentru că știm că energia nu se poate produce din nimic. Energia se transferă, da? Atunci e clar că tu trebuie să o obții din altă parte. Și te costă să o obții din altă parte. Deci, până la urmă, nu se pune problema energiei gratis. Dar ideea de a transmite energie prin aer la distanțe mari, asta a fost ceva care l-a fascinat pe Nikola Tesla. Și povestea este reală, într-adevăr, el a și construit un turn foarte înalt, s-au investit foarte mulți bani în care a încercat să transmite energie la distanțe foarte mari. Iar în principiu, turnul respectiv se folosea de niște principii pe care le folosea și el în bobinele pe care le-a descoperit, așa numite bobinele Tesla. Și anume se folosea de niște principii de rezonanță, pentru că el avea o idee, cum am spus, era un fel de inginer vizionar. Și avea o idee, el se gândea așa, domnule, Pământul este ca o cavitate rezonantă. Ar trebui să existe o rezonanță între suprafața Pământului și atmosfera de sus. Da? Și dacă eu m-aș folosi de acea rezonanță, eu atunci aș putea să trimit energie peste tot, pe suprafața Pământului la distanțe foarte mari. Există la ora actuală idei din pseudoștiință care existau astfel de rezonanță, nu mai știu nici cum mai numește, rezonanță Schumann și așa mai departe. Dar adevărul este că, din punct de vedere tehnic, chiar dacă se poate defini o anumită rezonanță într-un astfel de caz, factorul de calitate al acelui sistem rezonant este foarte scăzut. Deci, în practică, rezonanța este atât de mică încât efectiv nu te poți folosi de ea. Dar bine, lucrurile astea Nikola Tesla nu le știa foarte bine. Cum am spus, era un inginer vizionar și își imagina lucruri pe viitor, dar nu le știa așa de bine și ar fi putut avea o șansă ca lucrurile astea să fie adevărate, dar nu s-au dovedit adevărate. Da? Deci în momentul când el a construit turnul acela mare de tot și a încercat să trimită energie la distanțe foarte mare, și bineînțeles vorbim de multă energie, nu de energie puțină, pentru că energie puțină se poate transmite. Noi transmitem energie către sateliți, da? Ca să comunicăm cu ei. De fiecare dată când trimitem semnale către sateliți, noi trimitem energie. Doar că energia este mică de tot, doar să se comunice. Noi nu vorbim despre asta, noi vorbim de energie multă, da? Deci cu acel tur nu a reușit ca să trimită energie așa cum credeai la început, la câțiva kilometri, câțiva zeci de kilometri și așa mai departe, peste tot pe pământ. Și nu avea cum să funcționeze, da? Și nu avea cum să funcționeze, asta știm și de ce. Pentru că acel sistem rezonant nu există, Pământul nu este un sistem rezonant, da? Deci el era pe o rută greșită. Și asta știm că dacă vrei să transmiți energie, poți să o transmiți prin metoda veche de inducție, da? Așa ne încărcăm noi telefoanele la distanță, da? Pentru că telefonul nostru are o bobină receptoare, iar încărcătorul are o bobină transmisătoare. Și atât timp cât cele două bobine sunt aproape una de cealaltă, atunci bobina care transmite energie, da, poate să inducă curent în bobina receptoare, în cazul de față a telefonului nostru. Toată ideea este că distanța dintre cele două este mică. Da? Deci transmiterea energiei prin aer este posibil. O avem și noi în telefoanele noastre. Doar că distanța dintre obiecte este mică. Și acest vis al lui Nikola Tesla de a transmite energie la distanțe foarte mari nu este încă realizat. Și ce să zic, eu tot sper să se realizeze, pentru că ați văzut că avem în casă tot felul de aparate electrice și întotdeauna trebuie ca să folosim cablu. Da? Și eu cred că pe viitor ar putea să se realizeze. Și oamenii tot încearcă tot felul de metode, pentru că nu trebuie să transmiți energia asta pe distanță foarte mare, da? Trebuie să o transmiți doar în interiorul casei, adică efectiv pe câțiva metri. Și, tot se încearcă, nu vorbim aici de sisteme laser, dar o să dau ceva de la mine ca să vă spun așa, pentru că la Philips am lucrat într-un astfel de proiect, care se numește Wireless Kitchen, adică bucătăria fără fir. Și în acel proiect, scopul meu a fost ca să iau o bobină, nu hai să vă zic cum arată bucătăria fără fir, ca să faceți o idee, bucătăria viitorului în care, ideea asta este,
să avem, cum să zic eu, toate aparatele astea de bucătărie să nu mai folosească conductori electrice să se încarce. Adică dacă cumperi un fierbător de apă, să nu trebuiască să-l mai bagi în priză. Și ideea bucătăriei fără fir, în esență, e simplă, e aceeași de la telefoanele mobile, și anume că ai nevoie de un transmisător de energie care, în cazul bucătăriei de fir, fără fir, este o bobină ce se așează sub blatul de la bucătărie. Deci dacă avem un blat de la bucătărie, punem o bobină sub blatul de la bucătărie. Iar ăsta de apă, deci se spune fierbătorul de apă, are pe fundul lui o bobină care este receptoare, care primește curent. Da? Și atunci dacă așezăm ăsta fierbătorul de apă exact în locul de pe blat unde sub se găsește acea bobină care transmite energie, atunci avem un transfer de energie și practic fierbătorul de apă poate să primească energie fără fir, pentru că o primește de la bobina care este sub blat. Da? Deci sistemul ăsta seamănă foarte mult cu aceste plite de inducție pe care le avem, pentru că funcționează plitele de inducție, avem o bobină prin plita respectivă, iar în cazul de față la plitele de inducție nu avem o bobină receptoare, ci pur și simplu bobina de inducție din plită induce curenți electrici în moala noastră, care e metalică și care astfel se încălzește și încălzește genii, să spunem apa. Da? Ei, la fierbătoare și, cum v-am spus, celelalte lucruri care sunt la bucătărie, deci la bucătăria fără fir, vom avea în esență bobine de inducție sub blat și vom avea aparate deasupra care au bobine receptoare. Da? Deci asta ar fi, să zic așa, ceva care se poate realiza, la care am lucrat eu și care probabil că va apare pe piață, fără doar și poate. Dar, încă o dată, nu este ceea ce ne dorim acasă. Eu mi-aș dori să-mi încarc lucrurile astea acasă, toate lucrurile astea, fără să bag nimic în priză. Mai este de lucrat, poate că se realizează, dar ideea lui Nikola Tesla, da, de a transmite la distanțe foarte mari, asta este foarte, foarte greu de realizat și nu sub forma pe care și-o imagina Nikola Tesla, pentru că, încă o dată, Pământul nu este un rezonator. Și vedeți, așa mi se întâmplă când vorbesc liber, pentru că vorbesc foarte mult. Asta este, dar să știți că poate mai fac astfel de videouri. Îmi dau seama că acum se mișcă telefonul. Da, data viitoare să fac să nu se miște. Am ajuns spre sfârșit și aș vrea doar să vorbesc despre câteva mituri despre Nikola Tesla. Și o să încep cu undele scalare. E o chestie care m-a urmărit când eram student la facultatea de electrotehnică, că se spunea că Nikola Tesla descoperise unde scalare, care ar fi fost ceva în plus față de undele electromagnetice cunoscute. Și căutând puțin la video ăsta am aflat cam despre ce era vorba. Atunci nu înțelegeam. Acum am înțeles oarecum. Nikola Tesla a avut niște brevete de invenție, de transmitere a energiei, da? Și el n-a menționat unde scalare. Însă după aceea, mai târziu, niște fizicieni ar fi spus așa: sistemul lui Tesla ar fi putut funcționa sau ar funcționa dacă există aceste unde electromagnetice scalare. Și o să vă zic pe scurt ce sunt undele electromagnetice și de ce aceste unde electromagnetice scalare nu există. Cel puțin nu există la ora actuală și nu știu dacă pe viitor. Ideea de bază este în felul următor. Toate undele electromagnetice sunt unde electromagnetice transversale. Pentru că dacă luăm câmpul electromagnetic oscilează fie în direcția asta, pe direcția de mișcare, deci fie pe o direcție perpendiculară orizontală față de direcția de mișcare, fie pe o direcție perpendiculară verticală față de direcția de mișcare a undei. Din cauza asta, undele electromagnetice sunt unde transversale. Da? Și a existat la un moment dat niște sugestii ale acestor fizicieni care spuneau așa: dacă ne apucăm și calculăm undele electromagnetice nu pentru câmpurile electrice și câmpurile magnetice, deci nu pentru E și B, ci pentru câmpurile potențial vector, există în descrierile câmpurilor electromagnetice, există o chestie mai adâncă care spune că în spatele câmpurilor electrice și magnetice există potențialele electrodinamice, care sunt de două tipuri: potențialul electrodinamic scalar și potențialul electromagnetic vector, electrodinamic vector se spune. Da? Ei, în esență atunci avem 4 astfel de potențiale și dacă facem unde din ele vom avea 4 unde. Da? Deci putem să avem nu numai unde transversale, dar am putea să avem și unde longitudinale. Și undele acestea ar fi unde scalare. Doar că, atenție, în câmpurile electromagnetice, în legile lui Maxwell, nu avem nevoie de aceste unde scalare. Da?
Și deci din cauza asta se spune că, ok, această ipoteză a undelor scalare nu este cea adevărată. Și unii oameni îi spun ipoteza undelor pseudoscalare. Da? Și iarăși revin la Tesla, ele nu provin de la Tesla. Dar aș vrea să zic doar o chestie foarte, foarte pe scurt despre undele scalare, că am stat și m-am gândit că dacă vorbim de aceste unde scalare în cazul potențialelor electrodinamice, da? Deci potențial electrodinamic vector și scalar, atunci ar trebui să intrăm în teoria electrodinamicii cuantice. Și acolo e foarte interesant, pentru că în teoria electrodinamicii cuantice, când se obțin unde, se obțin într-adevăr și unde longitudinale, în afară de cele două transversale, și se obțin și unde temporale. Da? Ei, însă, în electrodinamica cuantică are loc o normalizare, nu mai țin minte cum se spune, care poartă numele de Gupta-Bleurer, da? În care, dacă am asocia fotoni acestor unde care sunt longitudinale și acelor unde care sunt temporale, deci în timp, cele două s-ar anihila și vom sfârși doar cu undele transversale. Da? Asta e o chestie care și mie îmi vine greu ca să o înțeleg în electrodinamica cuantică, dar așa este construită natura. Natura este construită ca acei, între ghilimele, fotoni longitudinali și fotoni temporali să se anihileze precis în mecanica cuantică, în așa fel încât să nu avem decât fotoni transversali. Da? Dar asta mă duce cu gândul la Tesla, care spusese, ok, nu Tesla, cei care au venit după el, care vorbise despre aceste unde scalare. Da? Dar atenție, și dacă pe viitor civilizațiile viitorului vor reuși cumva să iasă din această paradigmă Gupta-Bleurer, da? Și să vorbească despre acești fotoni care sunt longitudinali și temporali, care poate, nu știu, într-o altă teorie mult mai avansată, nu știu, poate că nu se anihilează, da? Asta nu înseamnă că Tesla a descoperit unde se scalare, da? Pentru că Tesla, în esență, era în paradigma clasică, în paradigma lui Maxwell. Și așa cum v-am spus, în paradigma lui Maxwell, nu se pune problema de a avea unde scalare. Undele electromagnetice sunt numai transversale, date de cele două polarizări ale luminii. Și la sfârșit, câteva dintre miturile pe care le-am găsit despre Tesla. Da? Ce am găsit? Am găsit așa, raza morții, despre care se crede că va aduce pacea mondială, tocmai pentru că ea putea distruge într-o clipă orașe și armate întregi. Tesla însuși ar fi spus despre arma sa: aparatul meu îmi permite să trimit spre un punct foarte îndepărtat energii de trilioane de ori mai mari decât este posibil cu raze de orice fel. Astfel, mii de cai putere vor fi transmiși printr-un fascicul mai subțire decât firul de păr și nimic nu poate rezista. Da? Asta pentru că la vremea respectivă Tesla era în acea paradigmă a transmisiei energiei la distanțe foarte mari, fără fir. Și dacă paradigma lui s-ar fi dovedit adevărat, atunci poate că ar fi putut face așa ceva. Dar paradigma, așa cum am văzut, nu este adevărată, ipoteza de plecare era falsă și atunci textul ăsta despre Tesla nu poate să fie interpretat decât, dacă vrei, în termen de laser. Că atunci când vorbește despre un fascicul mai subțire decât firul de păr, da? Atunci, da, poți să spui că o rază de laser poate să ducă energie la distanțe foarte mari și poate să distrugă lucruri. Dar iarăși, pe vremea lui Tesla, bine, acum trebuie să stau să mă gândesc, pentru că ideile lui Einstein despre laser au fost făcute atunci când Tesla era foarte în vârstă. Deci se poate ca Tesla să fie auzit despre laser, dar nu cred că ideile astea sunt făcute înainte ca, cred eu, așa cum s-a exprimat aici, înainte ca Einstein să fi dezvoltat acea idee a laserilor și acea inversie de putere pe care ai nevoie ca să creezi după aceea laserii. Deci doar în paradigma laserului, dar Tesla nu este considerat sub nicio formă un inventator al laserului, pentru că el a lucrat, așa cum v-am spus, în paradigma electromagnetismului clasic. Un alt mit, Tesla a fost coordonator al proiectului Philadelphia. Proiectul Philadelphia, care ar fi făcut să ascundă o navă, un vapor, da? Cu ajutorul lui Einstein. Am și eu un video pe YouTube, puteți să vă uitați acolo. Eu nu cred în acest proiect al lui Philadelphia, mi se pare că este un mit. Și din cauza asta nu cred că Tesla a fost coordonator al acestui proiect. Iarăși, nu am găsit decât așa cuvinte aruncate, n-am găsit sub nicio formă o referință că Tesla ar fi putut face așa ceva. Deci e vorba de un mit. Un alt mit este că Tesla a pus bazele primului accelerator de particule din lume, bazându-se pe principiul fulgerului globular. Da?
Aici nu neg că Tesla ar fi putut folosi principiul fulgerului globular pentru a accelera particule. Da? În fizica modernă, de exemplu, avem astăzi lasere care accelerează particule la energii foarte mari, tocmai pentru că se folosesc de acea undă de potențial care ajută particula respectivă să fie accelerată. Și îmi imaginez că Tesla ar fi putut să folosească un principiu al fulgerului globular pentru a sugera ideea că acest fulger globular ar putea să accelereze particule. Dar eu nu l-aș numi inventatorul acceleratorului de particule din lume, pentru că în fizica particulelor, primele acceleratoare au folosit alte principii. Da? Deci faptul că a sugerat o chestie care după aceea poate pe viitor s-a realizat într-o altă formă, asta nu îl face pe el un inventator, pe el cel care a pus bazele primului accelerator de particule din lume. Și mai am aici despre radio, că Tesla ar fi descoperit radio înaintea lui Marconi. Adevărul este, după cât am citit, că nici Tesla, nici Marconi nu au descoperit radioul, că de fapt a fost așa cum se întâmplă adeseori în știință, foarte mulți oameni contribuie la anumite chestii și la un moment dat unul dintre ei pune ultima cărămidă, da? Și atunci nouă ni se pare că ăla este inventator. În cazul de față, Marconi se pare că a pus ultima cărămidă când vorbim despre radio, nu ca principiu, vorbim despre radio ca o chestie practică. Și Marconi ar fi pus, să zic așa, ultima cărămidă la acel radio practic de care aveam nevoie. Dar după aceea Marconi am citit că a fost dat în judecată de către unii dintre care aveau și ei brevete de invenție și contribuții și judecătorul a concluzionat pe baza, lucrurilor care s-au discutat acolo, că într-adevăr Marconi nu poate să fie denumit singurul inventator al radioului. Și cred că asta este valabil și pentru Tesla. Tesla poate că a avut anumite idei, dar nu cred, sincer să fiu, că Tesla a avut niște brevete de invenție foarte clare care ar fi condus la construcția practică a unui radio. Despre lucrurile astea nu am citit. Da? Deci, iarăși, cred că este vorba de unul. Concluzia din toate poveștile astea, da? Despre Nikola Tesla. Nikola Tesla a fost un geniu, dar eu îl încadrez în zona de genii ale ingineriei. Da? Genii care fac invenții, așa cum v-am spus, aduceți-vă aminte de început, avem descoperiri, invenții și inovații. Ceea ce se face astăzi în lume este în special inovații. Pentru că cele mai multe invenții deja s-au făcut, iar descoperirile sunt făcute deja de mai mult de 100 de ani. Deci Tesla a fost un geniu al invențiilor, așa cum a fost și Edison. Și dacă îi comparăm pe cei doi, atunci Edison a fost mai mare decât Tesla. Pe de altă parte, eu nu l-aș pune pe Tesla deasupra lui Einstein, deasupra lui Newton, deasupra lui Maxwell. Pentru că, pe de o parte, să faci invenții, ai nevoie de acele lucruri fundamentale. Da? Și astea au fost descoperiri de mari fizicieni ai lumii. Pe de altă parte, invențiile le faci când ești într-un moment al invențiilor din zona respectivă. Și Tesla a trăit exact în perioada imediat următoare, la câteva zeci de ani, a fost el prolific după ce ecuațiile lui Maxwell se definitivaseră și când exploda această civilizație a electromagnetismului, așa cum o numesc eu, civilizația care se întâlnește, da? Deci el a fost în acea perioadă în care exploda și pur și simplu erau foarte multe invenții care se făceau atunci pe electricitate. Și el a fost unul dintre mari inventatori ale acelei perioade. Și o compar cu perioada în care trăim astăzi. Pentru că și la ora actuală există niște inventatori. Și eu îi numesc de data asta inventatori ai inteligenței artificiale, da? Pentru că ei reușesc să găsească, pe baza unor principii fundamentale ale matematicii, să facă niște invenții. Iar invenția este, la ora actuală, inteligența artificială, large language model, modelele astea, da? Iar inovatorii sunt cei care le folosesc, da? Deci toți cei care folosim API-uri și construim un fel de interfețe și ne folosim de inteligența artificială, ChatGPT, Claude, noi suntem inovatori. Inventatorii, în cazul de față de astăzi, sunt cei care scriu codurile acelea fundamentale pentru Claude, da? Care după aceea acele coduri se folosesc, bineînțeles, de legii descoperite, legile matematice, legii fizice și mai departe. Deci și astăzi trăim o vreme a inventatorilor. Și mari inventatori de astăzi, da? Sunt cei care inventează inteligența artificială, deci sunt cei de la companiile astea de vorbim, OpenAI, Claude și așa mai departe. Și ca să sfârșesc, da, deci după părerea mea,
Nikola Tesla a fost un geniu, dar a fost un geniu al inventatorilor, un geniu care și-a trăit perioada respectivă împreună cu Edison. Și cu asta am ajuns și la sfârșitul videoului de astăzi, un video mai special. Mă voi adapta, sincer să fiu, la metoda asta de a face videouri, mai ales pentru că aș vrea să o extind și la alte tipuri de videouri. Marele dezavantaj e că vorbesc foarte mult, dar probabil pe viitor, când voi face și celelalte tipuri de videouri, pentru că aș vrea să mă mut, să mai fac un video în plus pe săptămână despre un alt subiect, nu neapărat despre fizică, în care să vorbesc liber, da? Voi încerca să păstrez acele videouri mai scurte, adică să nu lungesc așa de mult. Ei, și pentru că am ajuns la sfârșitul acestui video, nu uitați să vă abonați dacă nu v-ați abonat, apăsând pe acest buton de abonare. Le mulțumesc tuturor celor care mă susțin pe Patreon, pentru că fac posibil acest canal și care sunt membri aici, și celor care sunt membri aici pe YouTube. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, Voice School. Numai de bine, la revedere!